Salut! Sunt Achim și acesta este Wine 4x4. Când spui somelier, te gândești la vin. Când spui vin, te gândești la 4x4. Era inevitabil ca după 30 de ani să nu pun împreună cele două pasiuni, meseria de somelier și mașinile 4x4. Vinul este un produs agricol și producția lui începe în vie. De aceea am avut doar mașini 4x4. Un enolog al unei crame dictează direcția tehnică de obținere a vinului de la momentul primirii strugurilor până la obținerea produsului. Dealul mare este podgorie cu focusare foarte importantă pe obținerea vinului roșu. Povestea la Certa începe în 2002-2003, când eu împreună cu unul dintre partenerii din Austria am pornit acest proiect cumpărând 10-11 hectare în prima fază, apoi în următorii 3-4 ani am tot achiziționat terenuri în jur, ajungând undeva în 2009-2010 la o suprafață de 82 de hectare. Mihai, mulțumesc pentru informații, spor la treabă și succes! Mulțumim la fel și vă mai așteptăm. Sănătate! Primul vin este așa numitul ambasador al vinurilor noastre albe, este cu V10, care are la bază Chardonnay maturat în butoaie de stejar, Sauvignon Blanc și o combinație interesantă între amprenta locală fetească albă și amprenta germanică Riesling de Rin. Poate ne dai câteva informații legate de bariculi? Influența baricului este primordială pentru acest produs, deoarece Chardonnay baricat este găzduit în baricul de proveniență România, Franța și Ungaria, astfel încât amestecul dintre cele trei combinații duce la un produs complex și foarte evolutiv. O plăcere ca de obicei. Salute! Salute! Oenologul face vinul și bucătarul gătește. De aceea au nevoie de instrumente și un mediu de lucru propice. Aici intervine inoxul, un material vital pentru a asigura condițiile optime de igienă și stocare a lichidelor și alimentelor. Somelierul nu este doar un vânzător și un promotor al vinurilor. De la bun început, Dor de Vin a fost gândit ca și un proiect în care vinul și mâncarea vin în completare unul pentru celălalt. Un bucătar profesionist este de neînlocuit atunci când vrem ca rezultatul să fie unul excelent. Ingredientele de calitate sunt imperios necesare unei bune asocieri gastronomice. Avem Sauvignon Blanc, Chardonnay, fetească albă și Rhine Riesling. Ce-ți sugerează vinul ăsta când îl degusti? Este floral, se simt notele vanilate, se simt note de lemn dulce, ceea ce îmi spune că vinul a fost valorat în butoaie de stejar. Având în vedere că este un vin alb din 2017, aromele terțiare trebuie să fie prezente, asta îi dă valoare vinului, și m-aș gândi aici la un pește mai delicat, cu arome mediteranene. Zona asta florală, delicată, și m-aș gândi la un sos pe bază de puțină lămâie. Hai să și gustăm. Salivația este abundentă, deci aciditatea își face treaba. Textura este una delicată, e foarte fluid. Gustul este lung și care îmi creează și senzația asta în profund, capifelat. Sănătate! Sănătate! Pentru un șef, cel mai important lucru este să aibă o cultură generală a gusturilor, a materiei prime și a istoriei bucătăriei. Este foarte important ca un bucătar să colaboreze cu un sommelier, pentru că asta ne ajută în preparatele și în degustarea vinului. Una ajută celelalte la gust. Este important să asociem vinul și preparatul corect, ca să avem un plus valoare la preparatul nostru și la sticla de vin care desfacem la masă. Unul din secretele sommelierului este că vinul trebuie să coste cât mâncarea. Sommelierul are și partea asta comercială de a promova și a vinde vinurile, dar prin Dor de Vin, lângă latura comercială, ne-am propus să și educăm consumatorul
Pentru că eu cred foarte mult în vinurile românești, iar doar prin consum putem să dezvoltăm această industrie. Dacă sunteți pasionați de vinuri, vă recomand din tot sufletul să intrați pe dordevin.ro și cu siguranță vom găsi cele mai potrivite vinuri pentru gusturile voastre. Hai noroc! Hai să vedem cum îmbinăm plăcerea condusului 4x4 și savurarea vinurilor și a băuturilor alcoolice. Niciodată nu deguști și apoi conduci. De aceea, organizarea unei degustări de vin și a unei ture în vie sau în off-road trebuie să fie în ordinea aceasta: tura înainte și degustarea după. De aceea, sloganul meu este: cheile, le vedeți? Acolo rămân până mâine dimineață. Până atunci, savurează responsabil.